Nu-i așa? E doar sărbătorita noastră, sigur că da. Uite, mergi în partea dreaptă pentru că mai am un cadou pentru tine. Nu vrei să mai vii în față puțin? Acolo, te rog. Am o întrebare pentru tine. Te-o prins vreodată ploaia prin Botoșani? M-am gândit la asta și ți-am adus o umbrelă. O umbrelă de asta mare, cu o umbrelă de asta, chiar dacă te prinde ploaia, ești pregătit să-i faci față, nu-i așa? Uite, ține de aici cu o mânuță, te rog. Cu cealaltă mânuță de aici, din partea asta. N-am știut care e culoarea ta preferată. M-am gândit să aduc o foaie de asta de ziar, prieteni. O vedeți și voi, da? Dă-mi mie, te rog frumos, umbrela. Vreau să o împachetez și să o las în fața voastră. Vedeți și voi, umbrela este împachetată. O să o pun fix aici pe masă. Este la vedere, da? O vedeți și voi cu toții? Perfect, prieteni. Vreau să vă uitați cu mare atenție, pentru că vom avea nevoie să facem un felul următor. Vreau să vă spun că aici mai am un săculeț. Bagă mânuța în săculeț. Vezi ce a făcut? Scoate vară, te rog. Uite, mai ai ceva aici. Tot pentru tine. Dă-mi una câte una. Voi va trebui din nou să ghiciți pentru bombonele. Avem? Albastru foarte bine, meriți o bombonică. Alb minunat. Verde, meritați 2 bomboane. Meritați 3 bomboane. Meritați 4 bomboane. Le pun în săculeț, le amestecăm, le arunc în sus, prinde una singură, iar umbrela schimbă culoarea. Vreți să vedeți? 1, 2, 3. Deschideți. Oh, stați puțin, ați urmărit cu atenție, prieteni? Te rog, dacă cumva te mai prinde ploaia prin Botoșani, ești pregătită, nu-i așa? Voi să spuneți, nu, magicianule, nu ești pregătit cu așa ceva. De asta cred că mai știu ceva. De la mine umbrela asta, am mai adus ceva special pentru tine astăzi. Uite, un pamatuf colorat. Și vreau să suplăm tare, tare la 3. 1, 2, 3. Iar acum ești pregătită să înfrunți ploaia, nu-i așa? O aplaudăm tare, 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 tare! Îți mulțumesc foarte, foarte mult! Poți merge la loc? Vrea cineva să vadă, prieteni, magia mea preferată? Sunteți curioși? Cine vrea să vadă magia mea preferată? Avem nevoie de o batistă de asta roșie. Va trebui să-i facem un nod foarte, foarte strâns, cam așa. Știți de ce? Pentru că atunci apare bagheta magică. Învârtim o dată, învârtim de 2 ori. Pe bune, cine a fost cel mai cu minte? Nu știu ce să zic, dar nu o folosim împotriva voastră, bine? Dragii mei, vreau să vă spun o poveste. Vă plac poveștile? Mâna sus cu îi plac poveștile, ia să vedem. Știe cineva dintre voi ce reprezintă culoarea roșie ca simbol? Unii dintre voi ar putea spune iubirea, măi, exact. Ce romantic în partea asta. Știți ce se spune despre iubire? Trebuie să iei iubirea asta, trebuie să o pui în mâna dreaptă și dacă vrei ca iubirea să ardă, are nevoie de ceva. De ce are nevoie iubirea ca să ardă? De o flacără. Ia uite, îi dai foc, iar ea se transformă într-un... Oh, tadam! Ce? Ați văzut secretul? V-ați dat seama, dumneavoastră v-ați dat seama că ați zâmbit, v-ați dat seama că de fapt ouul ăsta e de plastic, care are o gaură și că batista intră fix acolo. De fapt ce am făcut, prieteni? Am luat un ou de plastic, i-am făcut o gaură în interior și am ascuns acolo ce? O batistă, iar apoi am scos de la mine din buzunar o brichetă, măi, i-am dat foc și am spus că s-a transformat într-un... Dar voi știți că nu e un ou adevărat, pentru că în spatele oului ce se află? O gaură cu o batistă. Și o să spuneți, magicianule, asta nu-i magie. Ce este asta, prieteni? Vrăjeală. În termeni clasici. Dar atenție, are partea ei de frumusețe. Dai foc batistei, faci o flamă de asta mare. Iar pentru cei care n-au crezut în magia ta, iei ou, îl spargi și îl faci realitate. Vrea cineva să se convingă? Vrea cineva omletă? Minunat. Atunci poate la sfârșit, prieteni. Minunat. Își servează ziua cineva astăzi? Cine servează ziua? E ziua ta? Vino în față repede! Hai să mai aplaudăm încă o dată! Câți anișori faci astăzi? 29 de ani, minunat! Ești căsătorită? Felicitări, de asta zâmbeai așa de tare! Permis de conducere cumva? Greu cu permisul la Botoșan ca și la Iași, nici nu mai vorbim. Magia ai mai făcut vreodată?
Niciodată? Vreți să o transformăm într-o magiciancă, măi, să facă magie? Uite, vină mai aproape puțin. Un magician are nevoie de ceva. De ce are nevoie ca să facă magie? De un instrument. Meriți 2 bomboane, domnișoară. Felicitări pentru răspuns, așa este, poftim, ți-am adus o baghetă. Păi, dar n-ați spus voi o baghetă? O baghetă magică. Exact, ce scrie pe spatele ei? Magică, deci baghetă magică. Exact așa. Deci nu e bună. Nu vă place, am înțeles. Nu vă faceți griji, mai am ceva, ia să văd dacă găsesc. Uite, ține-o pe asta, te rog frumos, roșie. M-am gândit că poate îți place și galben. M-am gândit să aduc și una verde, totuși poate îți place. M-am gândit să o aduc și pe asta neagră, totuși de siguranță, perfect. Iar asta turcoaz în partea asta. Exact. În următoarele 2 ore jumătate, tu rămâi nemișcată, iar eu fac magie. Să începem. I-am adus un cadou, prieteni. Ce credeți voi că se află aici? E ceva colorat și are mai multe fețe, cum au și unii oameni. Emoji. Hai că vă arăt, măi, nu-i chiar atât de greu, ia să vedem. Emoji. Un cub Rubic, o mână sus dacă a reușit să rezolvi cineva dintre voi. Ați reușit? Eu niciodată, nici să-mi fac tema la mate sau curat în cameră. E la fel și la tine? Oh, nu mai spunem nimic, nu-i stați liniștiți. Facem așa, iau cubul, îl amestec puțin, suflați puțin, prieteni. Suflă puțin, te rog, să nu mai scuipăm, mulțumesc. Iar în acest moment, dacă am făcut totul corect, cubul nostru Rubic, într-o fracțiune de secundă, s-a rezolvat. Merită să o aplaudăm? Eu zic că da. Însă am o idee și mai bună. Iau cubul Rubic, îl pun în cutie și spuneți-i voi, rămâi aici. Suflă puțin, te rog, să nu mai scuipăm. Și bineînțeles în acest Ce reprezintă culoarea galbenă? Soarele, o luminiță. Ce se întâmplă când avem galben la semafor? Stăm sau trecem? Ne pregătim. Nu, domnule, forțăm că suntem la Botoșani. Glumesc, astăzi s-ar putea să aveți probleme cu cei cu girofarele. Să o aplaudăm pe sărbătorita noastră. Mai rămâi puțin, pentru că tu faci 29 de ani astăzi, am adus bagheta. Scuze puțin, uneori se mai... Scuze puțin, prieteni, e cumpărată de la magazinul chinezesc, uneori se mai... Scuze, cred că a stat puțin în soare, nu vă faceți griji, reușim imediat să o reparăm la... Mă ajut puțin, domnule, ia să dăm tu puțin, faceți voi puțină liniște, ne concentrăm, iar de data... Nu funcționează nici de data asta. Am o altă baghetă pentru tine, nu-ți fă griji. Uite, ține-o cu 2 degețele de aici pentru că e cadou de la străbunica și te rog să ai mare grijă de ea, iar acum... Bunica a cumpărat tot la un magazin chinezesc, măi. Dar mai aveam o bunică care a cumpărat una identică de la un magazin din Taiwan. Ia să văd, mă duc să o caut imediat. Uite, ține-o de aici cu 2 degețele, te rog. Mulțumesc foarte mult, iar noi... Deci ce ți-i China, ce ți-i Taiwan, domnule? Nu merge nici cu una, nici cu alta. M-am gândit eu, pentru că afară e cald, ți-am adus un evantai. Oh, aoleu. Deschide evantaiul ăsta, te rog, și hai să ne jucăm cu el, de acord? Ia să... Eu cred că l-am scăpat eu pe jos, de asta s-a stricat. Nu-ți fă griji. Uite, pentru că afară este foarte cald, m-am gândit să aduc un evantai și mai mare. Deschide evantaiul, facem magie și facem să apară iepurele, ok? Ia să vedem, mai rău. E o problemă foarte mare, era fabricat tot în China, scuze. Pentru că este ziua ta astăzi, m-am gândit să-ți aduc altceva. Un trandafir la mulți ani, să fii sănătoasă, iar... Deci nici florile nu mai sunt ce au fost odată, măi. Ce cuvânt rimează cu baghetuță, prieteni? Nu mai spuneți batistuță, mai nici mămăliguță, nu-i răspunsul corect, prieteni. Îmi dați voie să vă spun eu adevărul? Răspunsul corect este balon. Iar voi să spuneți, magicianule, balon rimează cu ce rimează balon? Spuneți-mi voi cu baston, nu? Sigur că da. Ține-l tu de aici. Spune, te-a supărat cineva astăzi? Ați supărat-o cumva? Știți de ce întreb? Bagheta asta poate să vă facă și pălmuța și fundulețul roșu. Vrea cineva să încerce? La sfârșit vedem noi. Facem așa, dă la mine baghetuța asta, te rog. Vino mai aproape. Țineți mânuțele în față cu toții. Toată lumea, prindem puțină magie din aer. O punem în mâna dreaptă, suflăm. Spunem alakazam. Iar acum o scoatem afară, fix așa. A apărut și la voi? Sunteți murdari pe mânuță? Ești murdară? Ia dă-mi voie să văd. Aoleu, glumesc, măi, nu-i murdară pe mânuță. Ce culoare are Batista? Nu este magenta, îmi pare rău. Ce culoare are Batista? Nu este roz, îmi pare rău, te rog. Nu este mov, alte păreri, băieții. Nu este roz, a stat în soare. Ce s-a întâmplat? Ia să vedem. Nu este mov. Te rog. Exact.
Ea este albastră. E pictată violet să vă inducă în eroare. Deci ce culoare are Batista? Minunat. Ce culoare are Batista? Așa funcționează și politica. E efectul de turbă. Cum să spui, domnule, că e albastră dacă e violet? Dar cum ar fi să o facem albastră? Vreți să vedeți? Și dacă o facem albastră, apare și iepurile Mihăiță, pentru că el iubește culoarea albastră. Perfect. Uite, ține mânuța deschisă, te rog. Nu pe asta, pe cea curată. Perfect. Și facem așa. Iau Batista, o pun în mâna dreaptă. La 3 vreau să spuneți voi alakazam și o facem albastră. La 3, măi. 1, 2...